Salutare, fan Lego! Am primit nu de mult un coment de la Lego Wolf în care ne propunea următorul lucru. Cum ar fi să luăm cupola sau capacul de canal sau capul noului Hulkbuster 76164 și să o înlocuim cu cea de la Hulkbusterul ediția Ultron de acum câțiva ani. Setul 76105, cred, nu sunt sigur, nu știu dacă mai țin bine minte corect, dar în orice caz mi s-a părut o idee foarte, foarte interesantă și asta vom încerca astăzi. Rezultatul s-ar putea să vă surprindă. Procesul în sine e destul de simplu, dat fiind că cele două cupole se atașează practic identic, doar cea de la Hulkbusterul mare mai are o articulație în plus din aceea cu click, ceea ce o să vă dea un pic de bătaie de cap, numai așa cât să-l aliniați cu piesele de dedesubt, după cum puteți vedea aici, dar nu durează foarte mult, iar rezultatul este... Eu zic că e destul de ok. Acum arată un pic așa cartoonish, arată un pic exagerat, parcă așa un pic ca caricatură, dar nu cred că e chiar așa de rău și are un avantaj ascuns, faptul că poți pune minifigurina acum în picioare înăuntru și în momentul în care ridici cupola arată exact ca și atunci când v-am povestit în review-ul trecut, ca și cum ar avea capul foarte, foarte, foarte mic și corpul foarte, foarte, foarte mare. Mi se pare un efect secundar cum ar veni foarte bun al acestei înlocuiri. Dar să vă zic, de fapt, ce îmi place și mai mult. Am luat cupola de la Hulkbusterul nou și am pus-o pe Hulkbusterul Ultron și vreau să vă spun că rezultatul mi se pare incredibil de bestial. Faptul că are capul mai turtit acum îi face corpul să pară mai masiv, mai puternic, așa mai forțos, nu știu. Pe lângă asta, felul în care stă cupola așezată acum pe Hulkbusterul Ultron, vedeți cum stă așa parcă înclinată mai spre în față. Nu mai are privirea aia derpy de parcă i-a dat cineva cu ciocanul în cap, cum zicea cineva în comenturi. Mi se pare un win-win această înlocuire, după cum puteți vedea la amândouă. Eu cel puțin știu sigur că de acum înainte Hulkbusterul Ultron îl voi ține expus pe raft cu cupola de la Hulkbusterul nou. Nu mă interesează că ziceți că e blasfemie, mie îmi place mai mult, așa o să rămână. Mulțumesc foarte mult Lego Wolf pentru ideea asta, super, super tare. Vă mulțumesc și vouă că ați urmărit până aici. Până data viitoare, spor la construit! Dacă vrei să mai vezi un video, apasă pe ecranele de deasupra mea și nu uita să te abonezi apăsând pe bulina de lângă mine. Ne vedem!